Binecuvântat să fie Dumnezeu, o cântare pentru suflet, pentru slava lui Dumnezeu. Astăzi mai fac și multe evangelizări, oamenii vin să asculte cuvântul lui Dumnezeu, Dumnezeu să le primească, să le dea împărăția. Cântarea se numește Caută omul în lumea aceasta, caută neîncetat. Oamenii caută tare multe lucruri și nu caută împărăția. Și când au nevoie de Dumnezeu, îl caută mai la urmă. Și Dumnezeu le răspunde mai greu. Doamne, ajută-ne să te căutăm pe Tine prima dată. Căutați împărăția lui Dumnezeu și apoi celelalte lucruri. Amin. Să mă